Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. De asemenea, te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Hai să vedem mesaje. Ok, a început citirea cu un 8 de bâte. Cineva se grăbește aici, cineva vorbește mult, cineva simte pasiunea vieții. Wow, 6 de cupe, 9 de monede. Deci putem să discutăm aici despre un moment în care, uite, primești o veste bună. Poate să fie și o încredere mai mare pe care o ai în relația ta de cuplu, dar pentru alții, bineînțeles, putem să discutăm și despre o oarecare revelație pe care cineva o are. De asemenea, putem să discutăm aici despre o veste bună legată de dragoste, poate să fie și o încredere mai mare pe care tu o ai în copilul tău interior, însă ce mai văd aici pentru unii dintre voi are legătură cu o relație mult mai apropiată pe care o puteți avea fie cu persoana iubită, pentru unii e ca și cum primiți niște bani din trecut sau în sfârșit vă simțiți împliniți, fericiți, mulțumiți dintr-un anumit punct de vedere. Văd copilărie, văd gesturi frumoase. 8-ul de bâte pentru tine, deci e o perioadă în care comunici foarte mult, de asemenea este o perioadă în care tu pur și simplu începi să vezi lucrurile mult mai clar. Văd multă pasiune, fie în relația de cuplu, fie în general. Unii e ca și cum aveți idei absolut geniale în viața voastră. Văd că sunteți într-o perioadă în care faceți multe drumuri, comunicați foarte mult și e o perioadă în care, repet, lucrurile se mișcă extraordinar de rapid. Mai văd și o perioadă de succes pentru unii dintre voi. Cineva care suflă din trompetă, da? Cineva care dă startul unei competiții, poate să fie și faptul că dai startul unor proiecte multiple sau pur și simplu poate pentru unii dintre voi este vorba despre faptul că cineva aici începe să se simtă mult mai sigur pe el. Da? Unii e ca și cum coordonați mai multe lucruri, dar repet, e foarte mult dinamism pe care eu îl simt aici. Hai să vedem despre ce este vorba cu acest 8 de bâte, pentru că e clar că mie mi-apare și multă pasiune. Și avem așa, nebunul și cu 9 de cupe, ok. Aici văd o bucurie foarte mare pentru tine, e o bucurie foarte mare care ține de ideea de dragoste, este o bucurie foarte mare care ține și de copilul tău interior, poate să fie, uite, pentru unii și o perioadă în care vă revoltați, da? Poate e o perioadă în care rupeți zidurile, rupeți lanțurile, poate să fie vorba și despre o perioadă în care acționați într-un mod diferit, adică și cum ai curajul să faci tot ceea ce copilul tău interior îți spune. Pentru unii poate să fie aici vorba și despre o persoană nouă care apare în viața voastră și care vă oferă această energie extraordinar de puternică. Pentru că, uite, văd o persoană relaxată, o persoană care îi place să se simtă bine, foarte curajoasă, persoana asta face doar ceea ce simte. Și cam așa sunteți voi, e ca un nou drum, e ca un nou început, dar e cu mare bucurie. Cu toate că avem 9 de spade și 5-ul de bâte, da? Cu toate că pentru unii dintre voi putem să discutăm și despre o perioadă ușor mai aglomerată, este o perioadă și ușor stresantă, posibil să aveți și o competiție foarte acerbă și atunci e nevoie să fiți nonconformiști, e nevoie să fiți duri, e nevoie să fiți deschiși. Pentru casa ta avem ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Discutăm aici despre un moment în care te axezi foarte mult pe liniștea ta sufletească. Unii poate vreți să stați singuri în perioada aceasta sau pentru alții putem să discutăm și despre o perioadă în care pur și simplu simțiți nevoia să faceți pace cu trecutul. Ermitul ăsta, bineînțeles, vorbește și despre o persoană foarte înțeleaptă, retrasă, e cineva important din familia ta, din cercul de prieteni care îți poate fi alături. Dar avem spânzuratul. Nu-i bun. Spânzuratul și cu soarele. Da, o legătură cu zodia Leu. Mai avem și zodia Pești. Ce mai văd aici e ca un fel de sacrificiu.
da? Un sacrificiu fie legat de linia masculină din familie, fie pentru unii poate să fie vorba despre o problemă pe care un bărbat din casa ta o are, din familia ta, poate este vorba despre un prieten foarte drag sufletului tău care se sacrifică, care are niște probleme. Unii e ca și cum ziceți, domnule, mai bine stau singur decât într-o companie proastă, da? Sau mai bine stau singur decât într-o astfel de situație complicată. Ok. Avem 10 de bâte, 9 de bâte. Uite, e o împărăteasă aici care zice că a obosit, zice că nu mai poate. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Este clar că pentru casa ta urmează să iei o decizie importantă, fie legată de relația de cuplu, fie pentru unii e că și cum vă vine un cuplu în vizită și cuplul ăsta poate avea niște probleme. Pentru unii mai simt aici și energia unei persoane noi care se arată la orizont, doar că nu știu acum ce deschidere ai tu în toată povestea asta. Hai să vedem. În curând, 3 de monede. În curând văd aici că lucrezi cu drag și spor împreună cu cineva. Poate să fie o activitate într-un grup mai mic de oameni. Pentru unii poate este o activitate banală în casă, pentru alții sunt lucruri mai importante de atât, dacă e să discutăm de sfera profesională. Și tot cu acest 3 de monede eu m-aș gândi aici la o primă victorie, la o primă realizare. E ca și cum lucrurile încep să funcționeze, lucrurile încep să se așeze în general pentru tine. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Da, regele de spade, 6 de bâte, bun, și 3 de cupe. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători. Unii aici poate aveți legătură cu o persoană mai dură, este vorba despre o persoană care își face tot felul de planuri, de strategii, este vorba despre o persoană care e foarte rațională, poate e vorba de o persoană care poartă uniformă sau o persoană care pur și simplu are totul extraordinar de bine organizat în viața sa. Omul acesta îți poate face o bucurie mare. E ca și cum, nu știu, unii aveți parte de o realizare, fie din punct de vedere profesional, fie personal. E ca și cum faceți ceva și acolo vă ies lucrurile mult mai bine decât v-ați fi imaginat. Asta e clar. Mai vreau un mesaj. Asul de monede, 9 de spade în curând. Deci o veste bună, e o veste eliberatoare. Poate pentru unii să fie vorba și despre o nouă etapă, poate o nouă colaborare, ceva nou care se arată la orizont și care te poate stresa ușor. Asta văd eu aici. Poate o nouă persoană. Apoi, în viitor avem magicianul, cineva aici care fie încearcă să te convingă de un anumit lucru, fie pentru unii discutăm despre un nou început, un nou proiect pe care îl pui în desfășurare, pentru alții, în schimb, putem să discutăm aici despre o persoană nouă care se arată la orizont. De asemenea, ce mai văd eu aici cu magicianul poate avea legătură și cu faptul că întâlnești o persoană foarte iscusită, e cineva care știe să facă multe, se folosește de tot ceea ce are la îndemână, e inventiv sau inventivă. Doar că este și o persoană la care trebuie să ai o mai mare atenție, pentru că este o persoană care poate să înșele foarte ușor. Ia să vedem, cu toate că mie miroase aici a noi începuturi. Ok. 2 de bâte, 8 de cupe. Cineva renunță la ceva anume. Poate cineva renunță la o așteptare. Sau poate să fie și că cineva amână o călătorie. Mai poate să fie și că ai aici o persoană care se pregătește pentru ceva anume, se pregătește pentru ceva important. Poate să fie cineva de la drum lung care dorește să te cunoască mai bine sau care dorește să se apropie mai mult de tine. Uite, aici văd și o discuție pe care o poți avea cu cineva legată de sfera financiară. Zece de cupe, justiția, o legătură cu zodia Balanță. Tot pentru tine aici în viitor, ce văd eu, este o decizie bună legată de ideea de familie, legată de ideea de casă.
poate să fie și o veste extraordinar de bună care apare și care, să știi că poate avea legătură cu o nouă persoană, da? Ceva ce poate avea legătură cu un nou început, o nouă etapă care se așterne în calea ta. Uite, e un personaj aici foarte sigur pe el, foarte încrezător în emoțiile sale, în puterea sa. Poate pentru unii, v-am zis, e ca și cum cunoașteți o persoană nouă. Pentru alții, nu știu, poate aveți un prieten care vă poate ajuta într-o anumită situație, într-un anumit demers. Ce nu știi tu? Cavalerul de cupe, ok. Ce nu știi tu aici? E cineva care se gândește cu dragoste la tine, cu admirație, sau poate să fie o persoană creativă, o persoană care vrea să-ți propună, fie o prietenie, fie o poveste de iubire pentru unii dintre voi. Dar e clar aici că cineva e în căutarea dragostei în jurul tău, poate e cineva care încă nu are curajul necesar să-ți spună aceste lucruri. Uite, e o persoană romantică, e o persoană care ar vrea să te invite undeva. Dragilor, aici pentru bărbați, ia uite, avem o regină de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci aici pentru voi este clar vorba despre o persoană foarte energică, iubitoare, plină de viață, este vorba despre o femeie foarte sigură pe ea, este vorba despre o femeie foarte abilă, da? E o femeie care știe să te convingă, știe să-ți ridice moralul, e o femeie curioasă, dornică să experimenteze tot felul de lucruri și poate chiar e vorba de cineva care e în căutarea iubirii. Cineva care ar vrea să știe mai multe. Ia să vedem noi. Mai vrea un mesaj, ok. Și avem așa, împăratul 5 de monede, o legătură cu zodia berbec. Acum nu știu, poate regina asta de bâte umblă după împărat și împăratul nu vrea. Da? Împăratul zice, nu, stau singur în castel, stau singur în regat, nu vreau să aud așa ceva. Pentru că regina de bâte, dragilor, poate să însemne totuși și o rivală. Da? Pentru unii dintre voi. Mai poate să fie pentru alții, da? Și faptul că aveți aici un împărat, adică un bărbat cu autoritate, este un bărbat puternic, acest om știe foarte bine ce își dorește și posibil ca acest personaj să se intereseze foarte mult de tine, să se intereseze foarte mult de viața ta și atunci doar că o face în secret, nu știu, e un om mai ciudat ăsta. Aoleu, faetonul, luna și cu turnul. Posibil ca undeva în jurul tău niște măști să cadă jos de pe față și tu să nu știi despre acest lucru, să nu știi despre această discuție, despre acest conflict. Mai vreau un mesaj. Doi de monede, regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer. Mai avem aici Gemeni, Balanță, Vărsător. Posibil ca între persoanele astea să fie și o discuție foarte interesantă legată de bani sau legată de ceea ce se oferă. Ce mai vede aici e cineva care parcă jonglează între două direcții, două persoane, două proiecte. Poate e cineva care tot se străduiește aici să te convingă de un anumit lucru. Patru de bâte. E cineva aici foarte sigur pe el. Poate să fie și cineva căruia îi place să petreacă. Poate cineva ți-a ascuns ceva legat de o petrecere, legat de bani. Ia să vedem ce spune și tarotul meu în toată povestea asta. Ce nu știi tu? Ei, tu nu știi despre o ceartă, un conflict aici care a dus la un final. Da? Și e cu noroc pentru tine. Poate cineva care riscă în legătură cu acest sfârșit, riscă în legătură cu această transformare prin care trece. Mai vreau un mesaj. Oh, tu nu știi ceva despre o dragoste sinceră, o dragoste neîmpărtășită. Uite, cineva care are probleme în dragoste, cineva care suferă din dragoste. Hai să vedem, la baza pachetului din nou avem ideea de conflict. Da? Deci o ceartă, un conflict, ceva ce s-a petrecut aici.
Pe neașteptate, pajul de cupe, pe neașteptate o veste pe care o primești de la un copil sau de la o persoană mai tânără. De asemenea, pe neașteptate aici poți primi o invitație de la cineva. Pentru unii poate să fie și un moment creativ pe care îl aveți, adică vă vine o idee, simțiți nevoia să puneți în practică ceva. Pe neașteptate avem regele de bâte și pajul de cupe, da? Din nou conexiune cu zodii de foc. Din nou apare lucrul ăsta. Berbec, leu, săgetător. Pe neașteptate văd o invitație de la acest bărbat, o invitație pe care o poți primi, fie pe ideea de dragoste, fie e ca și cum primești o invitație care are legătură cu o întâlnire, dar și cineva care, uite, poate avea niște probleme destul de mari din punct de vedere emoțional. Cavalerul de cupe, 8 de bâte. Pe neașteptate, cineva aici îți transmite un mesaj, cineva îți adresează o invitație. Poate să fie vorba despre o persoană foarte abilă, foarte energică, plină de viață. 7 de bâte. Da? Deci cineva care se bate cu pumnul în piept. E o persoană curajoasă. Omul ăsta vine către tine cu o invitație. Da? Oh! Ok. Doar că pe neașteptată e ca un fel de scenă de gelozie pe care cineva o face. Sau omul ăsta face aceste lucruri din gelozie. Pentru că, uite, avem aici un bărbat matur, o invitație și o tranziție, o schimbare. Deci poate cineva care te invită să faceți o schimbare împreună, fie profesională, fie personală. Cineva e ca și cum își schimbă strategia, își schimbă modul de a acționa, își schimbă ceva important. Ce o să te mire 10 de spade? Cineva care e pus la pământ. Da? Poate să fie și un sfârșit la propriu, da? Care se petrece. Nu știu, o despărțire, poate sfârșitul unui proiect, poate e vorba de o persoană care pur și simplu se simte pusă la pământ. Ce o să te mire? Opa, wow! Pajul de bâte, 6 de monede. O ultimă cumpărătură, să nu știu, cineva care e foarte încântat să renunțe la ceva, să împartă ceva. Poate avea legătură și cu, nu știu, un pachet, un colet, ceva ce vine foarte rapid. Wow, o întâlnire și o scrisoare. Aici, ce o să te mire pe tine e niște vești pe care le primești în cadrul unei întâlniri. Avem o femeie în vârstă, bani puțini și supărare, persoană vicleană și lacrimi. Deci aici ce o să te mire e o femeie mai matură, care are niște probleme și financiare, și de sănătate, și emoționale. E și o femeie mai inteligentă și mai vicleană din fire, care e foarte înlăcrimată. Da? Posibil să rămâi surprins sau surprinsă de declarațiile acestei femei. Să vedem ce zice și oracolul meu. Multe mesaje au ieșit. În primul rând avem profund, jos, deci e ceva extrem de intens. Vei reuși ce gândești, numărul 33. Apoi avem cifra 2 cu mesajul pace, deci tu aici vei reuși să dai la pace. Avem ascuns, lună, deci e ceva legat de o femeie sau ceva ce este foarte ascuns. Avem inițiala O cu mesajul oglindă, deci parcă e o situație care se petrece în oglindă. Da? Iar apoi avem emoții, inițiala E. Și avem cifra 1, șef, deci cineva care are emoții legate de o responsabilitate pe care o are. Dar parcă e ceva ce se apropie totuși de final. Avem un bărbat, organizare, lecție, Saturn, zodia Capricorn, zodia Vărsător, iar apoi avem noutăți, surpriză, planeta Uranus.
Da, deci surpriza aici poate avea legătură cu atitudinea unui bărbat. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.